Sunt așa de bucuros să fiu la biserică și să slujesc din cuvântul lui Dumnezeu și vreau să vă încurajez să vă alăturați nouă și de asemenea și lui Iisus Hristos, pentru că Biblia spune că atunci când ne adunăm împreună, Iisus este în mijlocul nostru. Acum știm că nu putem să ne adunăm împreună în sala noastră de biserică, dar putem să ne adunăm împreună online și ne simțim ca și cum am fi împreună. Aș dori să deschidem în această dimineață Biblia în 1 Tesaloniceni 4, versetul 13, vom citi până la versetul 18. Andrei, dacă poți să închizi perdeaua, că îmi bate lumina de afară în ochi. Așa. Deci 1 Tesaloniceni 4 de la versetul 13. Vreau să predic în această dimineață despre răpirea bisericii. Această învățătură i-a încurajat pe creștinii din toate timpurile și cred că este o încurajare și pentru noi astăzi. Această învățătură despre răpirea bisericii, despre luarea creștinilor la cer și despre întâlnirea lor cu Iisus Hristos. Aș vrea să citim textul nostru de la versetul 13. Zice așa: nu voi, fraților, să fiți în necunoștință despre cei ce au adormit, ca să nu vă întristați ca ceilalți care n-au nădejde. Căci dacă credem că Iisus a murit și a înviat, credem și că Dumnezeu va aduce înapoi împreună cu Iisus pe cei ce au adormit în El. Iată, în adevăr ce vă spuneam, prin cuvântul Domnului, noi cei vii, care vor rămânea până la venirea Domnului, nu vom lua înaintea celor adormiți, căci însuși Domnul, cu un strigăt, cu glasul unui arhaghel și cu trâmbița lui Dumnezeu, se va coborî din cer și întâi vor învia cei morți în Hristos. Apoi noi cei vii, care vom fi rămas, vom fi răpiți toți împreună cu ei în nori, ca să întâmpinăm pe Domnul în văzduh și astfel vom fi întotdeauna cu Domnul. Mângâiați-vă dar unii pe alții cu aceste cuvinte. În primul rând aș vrea să vorbesc în această dimineață despre ce este răpirea. Biblia vorbește că răpirea vorbește despre momentul când Iisus își va lua biserica la cer. Cei care studiază Biblia zic că biserica este formată din biserica vizibilă și biserica invizibilă sau biserica lui Hristos. Biserica vizibilă este formată din toți oamenii care merg la biserică, care sunt membri într-o biserică. Dar biserica lui Hristos, biserica cea adevărată sau cea invizibilă, pe care oamenii nu o știu cu adevărat, este formată din toți oamenii care sunt mântuiți și care îl urmează pe Iisus. Și acești oameni nu contează din ce biserică fac parte. Când Biblia spune că Iisus va veni și își va răpi biserica, vorbește despre creștinii care sunt mântuiți. Termenul de răpire nu este singurul care este folosit în Biblie și care să descrie această învățătură biblică. Sunt câteva locuri în Biblie unde ni se vorbește despre răpire. În textul nostru zice așa: apoi noi cei vii care vom fi rămas, vom fi răpiți toți împreună cu El în nori, ca să întâmpinăm pe Domnul în văzduh și astfel vom fi întotdeauna cu Domnul. Zice că noi vom fi răpiți la cer ca să ne întâlnim cu Iisus. De asemenea, vedem în Biblie, în Faptele Apostolilor 8:39, Biblia vorbește despre răpirea lui Filip. Este o răpire diferită, dar e totuși o răpire și zice așa: când au ieșit afară din apă, Duhul a răpit pe Filip și famenul nu l-a mai văzut, în timp ce famenul își vedea de drum plin de bucurie. Vezi, el nu este răpit la cer, dar este răpit din locul în care era
ca să boteze pe acest etiopian și este luat de Duhul lui Dumnezeu și dus în altă parte ca să predice Evanghelia. Deci vedem că această învățătură din Biblie despre răpire, despre faptul că Dumnezeu își va lua oamenii lui și va duce în altă parte, este în mai multe locuri. Vedem în Vechiul Testament că acest lucru s-a întâmplat. Biblia vorbește despre Ilie. Biblia zice că Ilie a fost luat într-un car de foc și răpit de lângă ucenicul lui Elisei și dus la cer. Și aș vrea să citim acolo 2 Împărați, capitolul 2, versetul 3 și apoi versetul 11. Zice: fiii prorocilor care erau la Betel au ieșit la Elisei și au zis: știi că Domnul răpește astăzi pe stăpânul tău deasupra capului tău? Și el a răspuns: știu și eu, dar tăceți. Și versetul 21 vedem cum acest lucru s-a întâmplat. Zice: pe când mergeau ei vorbind, iată că un car de foc și niște cai de foc i-au despărțit pe unul de altul și Ilie s-a înălțat la cer într-un vârtej de vânt. În altă parte găsim alte cuvinte în Biblie care vorbesc despre aceeași învățătură, că noi ne vom întâlni cu Isus. Și este acest cuvânt folosit: va fi luat. În Matei 24, de la versetul 40 zice: atunci 2 bărbați care vor fi la câmp, unul va fi luat și altul va fi lăsat. Zice: din 2 femei care vor măcina la moară, una va fi luată și alta va fi lăsată. Zice: vegheați, dar pentru că nu știți în ce zi va veni Domnul nostru. Deci aceste cuvinte pe care le vorbește Iisus în Matei 24 vorbesc despre momentul când El va veni și își va lua biserica Lui. Biblia vorbește despre Enoch, că a fost luat la cer pentru că a fost plăcut lui Dumnezeu. În Geneza 5:24 zice așa: Enoch a umblat cu Dumnezeu, apoi nu s-a mai văzut pentru că l-a luat Dumnezeu. Acestea sunt locuri unde oamenii au fost răpiți sau luați de Dumnezeu. Cu excepția lui Filip, care a fost luat dintr-un loc și dus în altul, toți oamenii ceilalți nu au gustat moartea, ci au trecut, cum zice Biblia, de la viață la viață. De la viața pe care o trăiau pe pământ la viață veșnică. Și răpirea ne învață credincioșii care vor fi în viață la venirea lui Isus, vor fi răpiți la cer și se vor întâlni cu Isus. Biblia, când ne vorbește despre răpire, zice de asemenea că noi nu vom fi singurii, oamenii care vor fi în viață la venirea lui Isus în momentul răpirii. Nu doar ei vor fi răpiți. Și aici este lucru care pentru unii e o piatră de potignire. Unii dintre voi poate vă aduceți aminte de un studiu biblic pe care l-am avut cu ceva timp în urmă. Biblia zice că morții vor învia. Acesta este un lucru de necrezut pentru noi, că morții vor învia. Dar acesta este lucru pe care îl spune Biblia și care se va întâmpla. Acest lucru înseamnă că toți oamenii care au murit de-a lungul timpului, mântuiți, care le-au iubit pe Dumnezeu și l-au urmat, la venirea lui Isus, la momentul răpirii, ei vor învia din morți. Biblia zice că se vor ridica din morminte și se vor întâlni cu Isus. Oamenii în general încearcă să judece Biblia și să o înțeleagă la nivel de minte, de logică. Dar ascultați-mă, când vorbim despre minunile pe care le face Dumnezeu, pe care le face Isus, minunile nu sunt logice. Ele nu pot fi înțelese de mintea omenească, că sunt minuni. Dacă ar fi înțelese de mintea omenească de ce s-au întâmplat, atunci n-ar mai fi minuni, n-ar mai fi miracole. Să citim 1 Tesaloniceni 4:13, zice așa: nu voi, fraților, să fiți în necunoștință despre cei ce au adormit, ca să nu vă întristați ca cei care n-au nădejde. Căci dacă credem că Isus a murit și a înviat, credem că Dumnezeu va aduce înapoi împreună cu Isus pe cei ce au adormit în El. Deci acești oameni vor învia. Biblia vorbește de asemenea despre această răpire
despre faptul că atunci când credincioșii vor învia, nu se vor întâlni cu Iisus cu trupurile acestea pe care noi le avem astăzi, ci vor fi îmbrăcați în trupuri de slavă. Acest lucru înseamnă că trupurile noastre vor fi schimbate și vor fi exact cum sunt trupurile îngerilor. Când citești în Biblie despre îngeri, îngerii sunt descriși o lumină puternică, oameni, adică arătau ca niște ființe omenești, dar cu slavă, cu strălucire. Oamenii cădeau cu fața la pământ înaintea lor. Și Biblia zice că așa vor fi cei care se vor întâlni cu Iisus, vor fi transformați. Acest lucru înseamnă că trupurile noastre care sunt supuse păcatului, care sunt supuse imperfecțiunii, morții, limitărilor omenești, atunci vor atinge perfecțiunea. În 1 Corinteni 15 cu 50 avem câteva versete care vorbesc despre acest lucru și vorbește așa de frumos. Zice așa: ce spun eu, fraților, este că nu poate carnea și sângele să moștenească împărăția lui Dumnezeu și că putrezirea nu poate moșteni neputrezirea. Iată, vă spun o taină, nu vom adormi toți, dar toți vom fi schimbați într-o clipă, într-o clipeală din ochi, la cea din urmă trâmbiță. Trâmbița va suna, morții vor învia nesupuși putrezirii și vom fi schimbați. Căci trebuie ca trupul acesta supus putrezirii să se îmbrace în neputrezire și trupul acesta muritor să se îmbrace în nemurire. Ce cuvinte frumoase folosește aici Apostolul Pavel, cum limitările noastre, trupurile noastre supuse slăbiciunii și putrezirii și limitările dintr-o dată sunt îmbrăcate de slavă și sunt îmbrăcate cu putere, cu nemurire. Și această minune se va întâmpla în momentul în care biserica va fi răpită la cer. Al doilea lucru despre care vreau să vorbesc în această dimineață e că textul nostru vorbește despre un moment de surpriză. Și lucrul ăsta se va întâmpla când Iisus va veni să-și răpească biserica. Peste tot în Biblie se vorbește despre lucrul ăsta, că nimeni nu va ști când va veni Iisus, că venirea asta va veni dintr-o dată, zice, ca un hoț în mijlocul nopții. Și Biblia nu vrea să descrie că lucrul ăsta va fi în mijlocul nopții, ci Biblia vorbește despre faptul că va veni prin surprindere, atunci când nimeni nu se va aștepta. În 1 Tesaloniceni 4 cu 16 zice: apoi noi, cei vii, care vom fi rămași, vom fi răpiți toți împreună cu ei în nori, ca să întâmpinăm pe Domnul în văzduh și astfel vom fi întotdeauna cu El. Vezi, nimeni nu va ști când va veni răpirea. În Matei 24 cu 36 zice așa: despre ziua aceea și despre ceasul acela nu știe nimeni, nici îngerii din cer, nici Fiul, nici Tatăl. De-a lungul timpului au fost oameni care au crezut că pot calcula când va veni răpirea, când va veni Iisus pentru biserica Lui. Și toți care au încercat să prezică această perioadă, toți au greșit. Și eu știu de ce au greșit toți acești oameni. Și toți care vor încerca de acum încolo să prezică data, vei vedea afișe mai mari care vor zice: ziua Domnului va fi în ziua cutare. Ascultați-mă, Biblia zice nimeni nu știe și nimeni nu va ști, pentru că trebuie să înțelegem această învățătură. Biblia zice că Domnul va veni când nimeni nu va ști. Și dacă Dumnezeu vrea ca noi să nu știm, nu avem nicio șansă să știm, nu putem calcula și nu putem estima acest lucru. Biblia zice că momentul venirii lui Iisus va fi ca în zilele lui Noe. Zice, oamenii făceau cumpărături, oamenii se căsătoreau. Ce vrea să zică Biblia e că va fi o zi normală ca toate celelalte, în care oamenii nu se așteaptă că ceva se întâmplă, zice, și dintr-o dată se va întâmpla. Aș vrea să citim Matei 24 de la versetul 36, să vedem ce cuvinte folosește Iisus, cum va fi această venire. Zice, despre ziua aceea
și despre ceasul acela, zice, nu știe nimeni, nici îngerii din ceruri, nici Fiul, ci numai Tatăl. Cum s-a întâmplat în zilele lui Noe, ai doma se va întâmpla și la venirea Fiului omului. În adevăr, cum era în zilele dinainte de potop, când mâncau și beau, se însurau și se măritau, până în ziua când a intrat Noe în corabie și n-au știut nimic, până când a venit potopul și a luat pe toți, tot așa va fi și la venirea Fiului omului. Deci aici Biblia vorbește, nimeni nu va ști, toată lumea va fi surprinsă de această zi. Un alt lucru care este foarte important este, contează mai degrabă dacă vom fi pregătiți pentru ziua Domnului, când va veni Iisus ca să-și ia biserica. Ce înseamnă să fii pregătit? Câteva lucruri. Unul și cel mai important, să fii pregătit înseamnă să fii mântuit. Înseamnă să fii iertat, să ai viața ta pusă în regulă cu Dumnezeu. În 1 Ioan 1,9 zice, dacă ne mărturisim păcatele noastre, El este credincios și drept ca să ne ierte păcatele și să ne curățească de orice nelegiuire. Deci, despre asta vorbește Biblia, zice, oricine crede că Iisus a înviat din morți, va fi mântuit. Adică oricine își va pune încrederea în Dumnezeu. Cum am zis la studiul biblic de ieri, oricine va mărturisi cu gura, va fi mântuit. Deci avem nevoie de această mântuire ca să fim parte din răpirea lui Dumnezeu, să ne putem întâlni cu Dumnezeu. Al doilea lucru despre care vorbesc și cred că este foarte important, e bine să fii mântuit, dar e la fel de bine să rămâi mântuit și la fel de important. Pentru că noi știm cu toții, oamenii care sunt mântuiți nu întotdeauna rămân mântuiți. Unii dintre noi suntem mântuiți de mai mulți ani de zile. Și am văzut oameni care l-au slujit pe Dumnezeu și apoi au fost oameni care au experimentat anumite probleme, s-a întâmplat ceva cu ei și astăzi nu-L mai slujesc pe Dumnezeu, s-au îndepărtat. Oamenii ăștia nu înseamnă că ei n-au fost mântuiți odată, ba da, au fost mântuiți, au fost sinceri, l-au iubit pe Dumnezeu, dar undeva în viața lor s-au îndepărtat. Ceva i-a făcut să se îndepărteze de Dumnezeu. De-aia Biblia zice, vegheați, de-aia Biblia zice, aveți grijă, pentru că ziua Domnului va fi prin surprindere, nimeni nu știe când va veni ziua și de aceea Biblia vorbește despre credincioșie. Credincioșia ne va ține pe noi pregătiți, ne va ține mântuiți până în ziua când va veni Dumnezeu. Un alt lucru care este foarte important și care ne va face să fim pregătiți pentru ziua când va veni Domnul, este să faci voia lui Dumnezeu. Noi acum încercăm să separăm lucrurile astea, unul de altul, dar eu cred că nu poți separa voia lui Dumnezeu pentru un creștin de mântuirea lui. Eu cred că orice creștin care este mântuit vrea să facă voia lui Dumnezeu, își dorește să facă voia lui Dumnezeu, îl pune pe Dumnezeu pe primul loc în viața lui. Aș vrea să citim 1 Corinteni 15 cu 58, zice: de aceea, prea iubiții mei frați, fiți tari, neclintiți, sporiți totdeauna în lucrul Domnului, că știți că osteneala voastră în Domnul nu este zadarnică. Vezi aici în acest verset pe care l-am citit, zice sporiți în lucrul Domnului. Lucrul ăsta vorbește despre chemare, vorbește despre slujire, despre lucrurile pe care noi trebuie să le facem pentru Dumnezeu. Vezi aici Pavel ne încurajează și zice să rămânem neclintiți, adică să nu ne schimbăm, să rămânem la fel de credincioși, ba chiar mai credincioși, zice, să creștem în asta. Zice că osteneala noastră nu este zadarnică, ci va fi răsplătită de Dumnezeu. Biblia vorbește despre pilda talanților, că Dumnezeu a împărțit talanții pe care îi avea robilor lui. Zice, toată avuția lor, zice, i-a dat fiecăruia după puterea lui. Zice, după o vreme s-a întors să ceară socoteală robilor lui, ce-au făcut cu talanții pe care i-au primit. Zice că cei care și-au mulțit talanții,
Cei care au fost încredințioși cu ceea ce au primit și au mulțit, adică l-au slujit pe Dumnezeu, au primit mântuirea, au rămas mântuiți, dar au și făcut voia lui Dumnezeu, l-au slujit pe Dumnezeu, i-au ajutat pe semeni, au venit la biserică, s-au rugat, l-au căutat pe Dumnezeu. Zice, cuvintele astea au fost pentru cei care au făcut ce trebuie. Foarte bine ai făcut, rob bun și credincios, intră în răsplata ta. Deci asta, în această pildă ne învață că contează foarte mult dacă noi răspundem la chemarea pe care Dumnezeu a făcut-o vieților noastre. Îl avem pe Petru vorbind în Noul Testament și el folosește cuvintele astea, zice, pentru noi care suntem creștini și știm că e reală venirea lui Dumnezeu și știm că într-o zi tot pământul ăsta cu ce este pe el va pieri. El zice, ce fel de vieți ar trebui noi să trăim pentru că știm toate aceste lucruri? El zice, ok, știm lucrurile astea, suntem mântuiți, am rămas mântuiți. Zice, dar acum trebuie să facem ceva pentru că știm lucrul ăsta. Ce fel de vieți ar trebui să trăim? Să citim 2 Petru 3:10 și versetul 11. Zice, ziua Domnului însă va veni ca un hoț. În ziua aceea cerurile vor trece cu trosnet, trupurile cerești se vor topi de mare căldură și pământul cu tot ce este pe el va arde. Deci, fiindcă toate aceste lucruri au să se strice, ce fel de oameni ar trebui să fiți voi? Printr-o purtare sfântă și evlavioasă. Vezi, Petru vorbește despre faptul că este foarte important cum ne trăim viețile. Când vorbim despre evlavie, aici ni se vorbește despre caracter, despre felul cum ne purtăm unii cu alții. Vorbește despre faptul că noi ar trebui să avem caracterul lui Iisus și lucrul ăsta vorbește despre felul cum ne trăim viețile. Aș vrea să vorbesc câteva cuvinte în încheiere despre binecuvântarea răpirii, pentru că răpirea este o mare binecuvântare pentru cei ce cred. Una din binecuvântări care sunt în răpire, pe care le primim atunci când suntem răpiți, este că vom fi răpiți de necazul cel mare. Sunt sigur că mulți dintre voi ați auzit despre necazul cel mare, că va fi o perioadă de 7 ani de zile, unde oamenii vor avea probleme mari. În acest necaz este descris în Biblie ca cel mai mare necaz care a avut vreodată loc pe pământ. Zice, n-a fost niciunul ca el și nici nu va mai fi după el unul mai mare. Cineva a zis despre acest eveniment care se va întâmpla. Zice, dacă ai pune toate războaiele lumii la un loc și tot n-ar fi atât de rău ca necazul cel mare. Toate bolile care au existat vreodată pe pământ și astăzi avem coronavirus care nu ne lasă să ieșim din casă. Toate aceste lucruri, dacă le pui la un loc și tot nu sunt ceea ce vor experimenta oamenii din necazul cel mare. Vorbește despre fenomene naturale. Toate care au existat vreodată, puse la un loc, nu vor fi la fel de puternice și de rele cu ce se va întâmpla în necazul cel mare. Gândește-te, toate cutremurile, tsunami, uragane, taifumuri, vulcane care erup, foamete, toate lucrurile astea se vor întâmpla în acești 7 ani de zile, în acești 7 ani de necaz. Necazul cel mare va fi mai rele și mai mare decât toate aceste lucruri. Biblia zice că dacă aceste zile n-ar fi fost scurtate, zice, toți oamenii ar fi murit. Să citim Matei 24, versetul 21. Zice, pentru că atunci va fi un necaz așa de mare, cum n-a fost niciodată de la începutul lumii până acum și nici nu va mai fi. Și dacă zilele acelea n-ar fi fost scurtate, nimeni n-ar scăpa, dar din pricina celor aleși, zilele acelea vor fi scurtate. Atenție, cei aleși vorbește de poporul Israel aici, nu vorbește despre biserică. Cum știm că biserica nu va intra în necazul cel mare? Trebuie să înțelegem în primul rând lucrul ăsta, că perioada de mântuire pentru biserică sau pentru neamuri este timpul de la jertfa lui Iisus, de la momentul când Iisus a murit pe cruce, până la momentul răpirii. Ăsta este timpul bisericii, unde oamenii se întorc și sunt mântuiți prin jertfa lui Iisus.
timpul de mântuire al poporului Israel este perioada din necazul cel mare. Pavel folosește cuvintele astea. Dacă căderea lui Israel a adus mântuirea neamurilor, atunci ce va fi pentru această lume întoarcerea poporului Israel? Și aici arată întâietatea poporului Israel, că e o diferență. Sunt creștini care nu fac diferență între poporul Israel și între biserică. Sunt misiuni pe care Dumnezeu le-a făcut separat pentru unii și pentru alții. Noi nu suntem poporul Israel și poporul Israel nu este biserica. Să citim Romani 11:11. Întreb dar, s-au potignit ei ca să cadă? Nici de cum. Prin alunecarea lor s-a făcut cu putință mântuirea neamurilor ca să facă pe Israel gelos. Dacă deci alunecarea lor a fost o bogăție pentru lume și paguba lor a fost o bogăție pentru neamuri, ce va fi plinătatea întoarcerii lor? Deci aici vorbește foarte clar că este o perioadă pentru neamuri, pentru biserică, oamenii să fie mântuiți, și este o perioadă pentru poporul Israel. Aici vorbește despre o perioadă când Israel decade, se îndepărtează de Dumnezeu, și este o perioadă când se deschide o ușă pentru neamuri. Se închide o ușă pentru biserică, pentru mântuire, și se deschide o ușă pentru poporul Israel ca să fie mântuite. Un lucru care trebuie înțeles, că oamenii nu-și dau seama de ce există o perioadă pentru unii și pentru alții. E foarte clar, evreii nu au biserici, au sinagogi, au altele. Deci lucrul ăsta ne arată foarte clar că biserica de la început, biserica primară în Israel a decăzut după o perioadă de timp. Dar biserica a continuat să trăiască și să se dezvolte între neamuri, unde apostolul Pavel și apoi ceilalți apostoli au mers ca să predice Evanghelia. Astăzi avem biserici în lumea întreagă, dar în Israel există foarte puține biserici unde am auzit că li se zice evrei mesianici care cred în Isus. Nu știu, nu intru în detalii aici, dar vedem că evreii au continuat să creadă ca în Vechiul Testament. Un alt lucru pe care trebuie să-l înțelegem despre necazul cel mare. Necazul cel mare mai este numit necazul lui Iacov. Deci dacă Biblia îi zice necazul lui Iacov, înseamnă că necazul cel mare, în primul rând, are legătură cu poporul Israel. Poporul Israel e Iacov. Să citim în Ieremia 30:7. Zice, vai, că ziua aceea este mare, niciuna n-a fost ca ea. Este o vreme de necaz pentru Iacov, dar Iacov va fi izbăvit din ea. Deci aici vedem că Biblia vorbește că Iacov va experimenta un necaz mare. Și dacă citești tot textul, te încurajez să-l citești acasă ca să te lămurești. Dacă e nevoie la acest aspect, vei vedea că necazuri mari vor veni peste poporul lui Dumnezeu, pentru că nu l-au slujit pe Dumnezeu. Ce este necazul cel mare? Că atunci când înțelegem lucrul ăsta, înțelegem mai exact de ce biserica nu intră în necaz. Necazul cel mare este judecata lui Dumnezeu față de cei, că îi judecă pe cei care l-au respins pe Isus. Evreii l-au respins pe Isus. Evreii nu l-au urmat. Biblia zice că biserica va fi răpită la cer și toți ceilalți oameni dintre neamuri și evreii vor intra în necazul cel mare. Dacă ne uităm și citim Apocalipsa, vom observa că după capitolul 3 nu se mai vorbește despre biserică. Biserica dispare, pentru că biserica este răpită, este la cer. Apoi se vorbește despre necazul cel mare și nu se mai vorbește deloc despre biserică, se vorbește despre Israel și despre popoarele care sunt nemântuite în acel necaz cel mare. Acum, un alt aspect care este foarte important, vedem că există o promisiune a lui Isus făcută către biserică, că nu va intra în acest necaz mare. Îl avem, această promisiune este în Apocalipsa 3:10. Zice, fiindcă ai păzit cuvântul răbdării, este un mesaj către biserică. Zice, fiindcă ai păzit cuvântul răbdării mele, te voi păzi și eu de ceasul încercării,
care are să vină peste lumea întreagă ca să încerce pe locuitorii pământului. Acest verset vorbește de necazul cel mare și zice, pentru că ai păzit cuvântul răbdării mele, zice, și eu te voi păzi. Și acest lucru arată foarte clar că biserica nu va intra în necazul cel mare. Biblia vorbește de asemenea că vom fi întotdeauna cu Domnul și asta e o mare binecuvântare, asta e un lucru deosebit, e un lucru special. Cuvintele care sunt folosite în Biblie pentru cer, pentru ziua când vom fi cu Dumnezeu, sunt limitate. Ele nu pot exprima ceea ce este cerul. Și aș vrea să citim 1 Corinteni 2:9. Zice, după cum este scris, lucruri pe care ochiul nu le-a văzut, urechea nu le-a auzit și la inima omului nu s-au suit. Așa sunt lucrurile pe care le-a pregătit Dumnezeu pentru cei ce îl iubesc. Vezi, aici sunt cuvinte care sunt limitate. Zice, omul n-a văzut, urechea n-a auzit niciodată, atât de mari și de minunate sunt lucrurile pe care Dumnezeu le-a pregătit pentru mine și pentru tine, pentru cei ce sunt mântuiți, pentru cei care fac parte din Biserica lui Hristos. Biblia vorbește despre răsplăți pe care le primim pentru că l-am urmat pe Iisus. În 2 Timotei 4:8 zice, de acum mă așteaptă cununa neprihănirii, pe care mi-o va da în ziua aceea Domnul, judecătorul cel drept, și nu numai mie, ci tuturor celor ce vor fi iubit venirea Lui. Aici vedem cei care iubesc venirea Lui Iisus și vorbesc despre cei care sunt pregătiți pentru venirea Lui, zice, vor primi ca răsplată o cunună de la Dumnezeu, o cunună a neprihănirii. Dacă ne uităm astăzi, această învățătură ne încurajează legat de evenimentele pe care le trăim. Evenimentele pe care le trăim astăzi, coronavirus, războaie de care auzim din loc în loc, ne arată că venirea lui Iisus este aproape. La sfârșitul Apocalipsei, Biblia zice că biserica zice, vino Doamne. Biserica așteaptă venirea lui Iisus, pentru că știe că este cel mai minunat lucru care se poate întâmpla. Aș dori ca să ne plecăm cu toții capetele. Aș vrea să, înainte să vorbesc bisericii, să vorbesc celor care sunt nemântuiți. Poate ești undeva și ne urmărești acest serviciu de biserică și ai auzit despre răpire, ai auzit despre faptul că într-o zi Iisus va veni și îți dai seama că nu ești în regulă cu Dumnezeu. Sunt lucruri pe care le-ai făcut, sunt păcate și ai vrea astăzi să-și ceri iertare. Biblia zice că atât de mult a iubit Dumnezeu lumea, că a dat pe singurul Său Fiu, pentru ca oricine crede în El să nu piară, ci să aibă viață veșnică. Când Biblia zice că Dumnezeu a iubit lumea, acest lucru înseamnă că Dumnezeu te iubește pe tine. Lucrul ăsta înseamnă că ești special în ochii lui Dumnezeu, în ciuda păcatelor pe care le-ai făcut, în ciuda imperfecțiunilor, în ciuda lucrurilor cu care tu te lupți. Dar ce trebuie să faci este să te întorci cu o inimă sinceră înaintea lui Dumnezeu, să zici, Doamne, îmi pare rău, am păcătuit, aș vrea să te urmez, aș vrea să încep o viață nouă. Dacă ești tu acea persoană, oriunde urmărești această predică și ți-ai dori să te întorci la Dumnezeu, să crezi în Dumnezeu și să-L urmezi pe Dumnezeu, vrei viață veșnică, vrei ca numele tău, exact cum este scris în Biblie, numele tău să fie scris în cartea vieții. Biblia zice că Iisus a plătit la cruce pentru păcatele tale și pentru păcatele mele. Dacă vrei să fii iertat, dacă vrei să fii mântuit, roagă-te împreună cu mine această rugăciune, spune, Doamne Iisuse, te rog, iartă-mă pe mine păcătosul. Îmi pare rău că am păcătuit înaintea cerului și înaintea ta. Îmi mărturisesc astăzi
păcatele mele și te fac pe tine ca Domn și Mântuitor al vieții mele personale. Îmi încredințez viața mea și destinul meu în mâinile tale. Doamne, îți mulțumesc că m-ai iertat. Acum, dacă ai spus această rugăciune și ai crezut în inima ta și ai fost sincer, Biblia zice că ești mântuit. Sângele lui Iisus te-a curățat de orice păcat. Te încurajez să urmărești serviciile noastre de biserică, să citești Biblia, să te rogi acasă și să intri în contact cu creștinii din biserica noastră, pentru ca mântuirea ta să rămână și să fii pregătit pentru ziua când Iisus va veni să-și răpească biserica. Aș dori să merg mai departe. Vreau să vorbesc bisericii și vreau să te încurajez, oriunde ești, în casă la tine, cu familia ta, să te rogi, să te agăți de Dumnezeu. Poate sunt lucruri despre care Dumnezeu ți-a vorbit, pe care trebuie să le faci. Poate Dumnezeu ți-a vorbit despre să te apropii mai mult de El. Și în această perioadă, noi știm că este mai greu. Suntem departe de biserică. Suntem departe de provocări. Și e ușor să lăsăm ca timpul să treacă pe lângă noi și să nu mai ocupăm de lucrurile care sunt importante. Poate Dumnezeu ți-a vorbit în această dimineață despre lucruri pe care trebuie să le dai la o parte. Sunt lucruri pe care le faci și nu sunt în concordanță cu viața creștină. Sunt lucruri de care știi că trebuie să te pocăiești, de care să-ți ceri iertare, pentru că vrei să fii găsit de Dumnezeu făcând bine. Vreau să te încurajez să te rogi, să vorbești cu Dumnezeu în rugăciunea ta. Doamne Iisuse, mă rog astăzi, Doamne, ca Tu să cobori în mijlocul poporul Tău, în mijlocul bisericii Tale. Doamne, mă rog ca Tu să întărești sfinții, Doamne, să întărești pe cei ce Te urmează pe Tine, Doamne, dincolo de slăbiciuni. Doamne, mă rog ca Tu să dai putere celor ce n-au putere. Doamne, mă rog ca Tu să dai curaj celor care n-au curaj. Doamne, mă rog ca Tu să ne inspiri pe noi, în așa fel încât să fim cei mai buni urmași ai Tăi. Dă-ne putere să umblăm prin credință. Să cântăm împreună acest cântec în timp ce echipa de laudă ne ajută. Încât Domnul Dumnezeu să știe numele meu și să știe când mi-e greu. Ce sunt eu, încât soarele să stea, să lumineze calea mea, să-mi încălzească inima. Nu pentru ceea ce sunt, nici pentru ceea ce-am făcut, ci pentru ceea ce ești Tu și pentru tot ce ai făcut. Eu sunt doar o floare care azi trăiește, mâine moare, un val cuprins în mare, un abur pe pământ. Eu știu că Tu ții la mine, doar harul Tău mă ține, iar astăzi știu că sunt. Haideți să lăudăm pe Dumnezeu. Doamne Iisuse, Te lăudăm pe Tine. O, Tu ești Sfânt, Doamne. O, Tu ești Rege al regilor și Domn al domnilor. Haleluia! Shanda raba Doamne Iisuse, îți mulțumim pentru cuvântul Tău, că Tu ne-ai încurajat în această dimineață și ne-ai dat speranță, pentru că
toate lucrurile pe care noi le facem, faptul că suntem creștini și că te urmăm pe tine, este cel mai bun lucru pe care putem să-l facem. Că va veni o zi când tu vei veni pe norii cerului și vei lua pe cei ce sunt ai tăi la tine. În numele Lui Iisus Hristos m-a rugat. Amin. Dumnezeu să vă binecuvânteze, să aveți o după-amiază plăcută. Life is filled with choices. God gives the choices to you. You can live for Jesus, or you can live for you. So many people, they base their lives on what they feel. Before you make your choices, you better make sure that it's real. Oh, live for yourself, you chase your dreams. But did they tell you that in the end, to live your way, well, it's never what it seems. The world paints pretty pictures of the life it has for you. Promises, promises. It's a shame that they